bine ați revenit! Ca să dau răspunsul la întrebarea cu numărul 90, trebuie să vă amintesc câteva lucruri. Directorul unui muzeu organizează o expediție și are nevoie de ajutoare pentru a ajunge de la malul mării până în locul în care se găsește o piramidă maiașă, pentru că nu poate să ducă singur provizii alimentare suficiente ca să-i ajungă pentru tot drumul dus-întors. Fiecare persoană participantă la expediție poate să care provizii alimentare pentru 6 zile, iar drumul până la piramidă și înapoi durează în total 10 zile. Și întrebarea este următoarea. În condițiile pe care vi le-am prezentat, care este numărul minim de persoane pe care trebuie să le angajeze directorul muzeului și care să plece împreună cu el de la navă spre piramidă, pentru ca în finalul expediției el să poată ajunge la piramidă cu suficiente provizii încât să se poată și întoarce? Și cum trebuie organizată această deplasare? Cei mai mulți au răspuns că numărul minim de participanți la expediție este 5. Să vedem de ce. Voi numi mai departe mâncarea și apa necesară pentru o zi, porție zilnică. Dacă fiecare poate duce provizii pentru 6 zile, atunci înseamnă că 5 persoane pot porni la drum cu 5 ori 6, 30 de porții zilnice. După prima zi de drum, fiecare explorator mai are mâncare pentru 5 zile, adică au în total 25 de porții zilnice. A doua zi dimineață, unul dintre ei se întoarce, luând cu el o porție zilnică pentru drumul de întoarcere și lăsând celorlalți 4 porții de care nu mai are nevoie. Așa că toți cei care merg mai departe au din nou câte 6 porții, în total 24. După a doua zi de drum, mai au împreună 20 de porții zilnice, câte 5 fiecare. A treia zi dimineață, unul dintre ei păstrează 2 porții zilnice ca să-i ajungă pentru întoarcere și lasă celorlalți 3, cele 3 porții de care nu mai are nevoie și se întoarce. Și din nou fiecare dintre cei care merg mai departe, 3 au mai rămas, au câte 6 porții zilnice. După a treia zi de drum, grupul mai are 3 ori 5, 15 porții zilnice, puteți urmări calculele aici. Și a patra zi dimineața, unul dintre ei ia 3 porții zilnice ca să se poată întoarce și lasă celorlalți 2 câte o porție. Și cei 2 au din nou fiecare mâncare pentru 6 zile. După a patra zi, cei 2 au împreună 12 minus 2, 10 porții. Și în dimineața celei de-a cincea zi, ultimul însoțitor se întoarce, luând cu el 4 porții zilnice, ca să-i ajungă pentru drumul de întoarcere și lăsându-i directorului muzeului o porție. Acesta, având acum din nou 6 porții zilnice, are suficientă mâncare și apă ca să ajungă până la piramidă, o zi de mers, și să se întoarcă, 5 zile de mers. Au dat răspunsul corect Dumitru Antonie, care a menționat și o metodă pentru a rezolva astfel de probleme, numită metoda drumului invers. Dana Vișoiu, Daniela Carmen Băluță, Cristi Daniel. Și vreau să fac o mențiune specială. Dinu Ungureanu a făcut calculele folosind nu porții zilnice, ci porții pentru o masă, adică 3 pe zi, și a făcut două propuneri interesante, și anume, 1. Când grupul pleacă de la navă, se ia micul dejun pe navă. Și a doua, fiecare dintre cei care se întorc ia cina la navă. Și a reușit să reducă astfel la 4 numărul celor care trebuie să participe la expediție. De fapt, găsiți rezolvarea pe care v-am prezentat-o în comentarii. Îl felicit și vă felicit pe toți ceilalți și vă mulțumesc pentru colaborare. Întrebarea de azi e un pic mai grea, este despre o clepsidră care se găsește pe talerul unei balanțe, așa cum vedeți în desen. Să presupunem că este vorba despre o clepsidră care măsoară un interval scurt de timp, să spunem un minut. Fac această precizare pentru că cu cât timpul măsurat de o clepsidră care are un anumit volum de nisip este mai scurt, cu atât debitul de nisip, adică cantitatea, masa de nisip care curge într-o secundă, va fi mai mare.
Și cu cât este mai mare acest debit, cu atât sunt mai ușor de observat efectele despre care va fi vorba în întrebare. Clepsidra are inițial nisipul în compartimentul de sus, adică este pregătită să înceapă măsurarea timpului, dar are un închizător, un fel de robinet de nisip, care nu lasă nisipul să curgă. Însă acest robinet de nisip poate fi comandat de la distanță printr-o telecomandă. Să mai presupunem că inițial balanța este în echilibru, așa cum arată desenul. Și acum folosim telecomanda pentru a deschide robinetul de nisip și nisipul începe să curgă. Ce credeți? Se va dezechilibra balanța în momentul începerii curgerii nisipului, să-l numim momentul inițial? Dar în timpul curgerii nisipului va fi sau nu va fi balanța în echilibru? Dar în momentul în care nisipul se termină în compartimentul de sus, să-l numim moment final? Ca să vă ajut să formulați răspunsurile, vă propun 4 mișcări posibile ale talerului pe care se găsește clepsidra și vă rog să alegeți pe cea care credeți că este cea corectă. Veți vedea și o reprezentare vizuală a celor 4 mișcări, un grafic simplificat și aproximativ al mișcărilor talerului pe care se găsește clepsidra în funcție de timp. Prima mișcare. În momentul inițial, talerul urcă, apoi rămâne acolo atât timp cât curge nisipul și în momentul final revine la poziția de echilibru. A doua. În momentul inițial, talerul coboară, rămâne acolo cât timp curge nisipul și în momentul final revine în poziția de echilibru. A treia. În momentul inițial, talerul urcă, dar apoi revine la poziția de echilibru și în timpul curgerii nisipului rămâne în această poziție, iar în momentul final coboară, dar apoi revine. Și a patra. În momentul inițial, talerul coboară, dar apoi revine la poziția de echilibru, rămâne acolo atât timp cât curge nisipul, iar în momentul final urcă și apoi revine în poziția de echilibru. Vă pot spune doar că una dintre cele 4 mișcări este cea corectă. Întrebarea este care și de ce? Succes! La revedere!